Salutare tuturor! Astăzi am să vă explic cum afectează usturoiul gustul și aromele preparatelor în funcție de modul de pregătire. Usturoiul zdrobit în coajă. Prin această metodă se va elibera cea mai mică cantitate de arome, însă gustul va fi foarte dulceag. Acesta este potrivit pentru aromatizarea subtilă a uleiului din tigaie înainte de gătirea propriu-zisă sau pentru preparatele la cuptor. Usturoiul feliat. Sub această formă, usturoiul va elibera o aromă foarte subtilă, deoarece ruptura fibrelor este minimă. Acesta fiind foarte potrivit la pastele ce nu conțin sosuri sau la peștele rafinat gătit la cuptor. Usturoiul tocat mărunt cu cuțitul. Prin acest mod de tăiere, fibrele usturoiului suferă o ruptură mai mare, iar o mică parte din sucurile acestuia se vor pierde pe tocător. Acest tip de usturoi poate fi folosit la dressinguri, tocănițe sau paste cu sos, deoarece are o aromă moale și un gust dulceag. Usturoiul la presă. Prin acest mod, fibrele usturoiului suferă o ruptură mare. Acest usturoi va elibera repede aroma în preparate, având o aromă puternică sub formă crudă, dar prin gătire aceasta se va domoli. Usturoiul zdrobit în mojar. Prin această metodă, aproape toate fibrele vor fi zdrobite. Astfel, aroma va fi mai bine distribuită în preparate. Acest usturoi este util la dressinguri ce necesită o aromă puternică de usturoi, la preparatele din pește sau la fripturi. Usturoiul făcut piure. Acest tip de usturoi va avea toate fibrele distruse, prin acest mod eliberându-se o foarte mare cantitate de alicină, o substanță ce creează acea aromă puternică specifică usturoiului. Prin gătire se va mai domoli, răspândindu-se cel mai rapid în preparate. Acest tip de usturoi este important să nu-l adăugați la începutul gătirii, deoarece sucul se va evapora foarte repede, iar preparatul va avea un gust amar. La final, nu uitați să vă abonați dacă vă place acest canal. Eu am fost Claudiu Vaida și până data viitoare vă doresc toate cele bune!